Ioana, ai stat zi de zi lângă noi, ai fost... Ioana, ți-am dat să mănânci, ai fost la noi în casă zi de zi, mi-ai spus să nu fac, ia mâna de pe mine! Iartă-mă, te rog. Sincer, ce încredere poți avea într-un om care te minte în continuu? Știu. Da, sigur, ai venit la emisiune, ne împăcăm, îți mai acord o șansă și o să fim prietene ca înainte. Și o să ne plimbăm cu bicicletele pe stradă mâine. Și când ai venit tu pe lume, eu eram așa de vârsta ta. Așa că a venit decizia să facem ce mai bine pentru tine. Ce vrei tu? Ok. Dar ce ai pățit? Nu știu, parcă sunt așa puțin o presiune așa. Ești picant. Da. E bine? Da, da. Hai că acum să mai vin. Mersi.